Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Alex și am alături de mine pe Ari, Game 19. Hello, băieți! Astăzi ne jucăm pe SMP-ul lui și da. Acesta va fi noul meu skin de acum. Da. Sunt un Creeper la costum. angajat. Sunt un Creeper? creeper angajat. Ok, în fine. Ok. Așa. Bă, dar faza e că eu nu mai găsesc itemele mele. Că aveam iteme de netherite, dar nu știu unde mi le-am pus. Păcat. Stai că le caut și eu. Te-ai uitat în Ender Chest? M-am uitat. Ah. Avem 20 de emeralde și 9 de dragon. Eu... Ai, uite, dragon. Tare. Uite, 6 emeralde. Bă, ia stai. Stai, așa. Ia stai că mă duc în pod să verific. Da, te și verificăm pod, eu mă duc să verific. Dar, ce sunt ele? Ce sunt ele? Așa, pe care le... Deci am pickaxe, topor și crafter. De netherite, Și da? lopat. Aha. Cred că și lopat. Să se... Da, n-am găsit... Nu prea am găsit nimic, ia stai. Am găsit doar că sunt de iron. Da, n-am văzut nimic. Da, n-am văzut, nu le-am văzut. Mă duc să caut ajutor. Ești bine? Revin când le găsim. Aici avem niște butoane ca să ne... Ia, Deep Dark. Dacă te rătăcești, urcă-te în portar și uite-te la semne... Ce mișto ai făcut aici, Ari. Stai, go back. Hai să vedem. Aici este portalul spre N. Oh, da. Aici e Stronghold. Dar nu o să mă duc. Așa. Trial Chambers. Și mai e unul... Să știi că End și Nether mai sunt teleportări End și Nether. Aici este mina, e foarte tare, sunt foarte mulți mobi, desigur. Tare, chiar tare rău. Acolo este Big Ben-ul, aici este ferma de slime-uri. Stai că vreau să intru. Pot să intru? Unde se intru? În ferma de slime. De ce? Slime. Da, bă, dar nu să faci. Normal. Da, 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 da. Oh, ce mișto e. Mamă, stai că mi-au și... Pot să-mi iau și un ăsta de slime? Slime ball. Da. Ok, mi-am luat câteva. Aici este un... de la crafting tip. E mișto rău. E asemenea parcurs. E și un parcurs aici. Știu. Unde e? Aici ce e? Bă, unde e mă parcurul ăla? Că vreau să îl fac. Tu unde ești? Am o mică treabă să mai caut astea. Ce să cauți? Că poate te ajung și eu. Păi stai că le-am găsit. Hello! Hello. Stai că vreau să bag și eu niște biscuiți. Sau niște fursecuri, ce o fi. Eu vreau să mă duc să văd ce ai făcut acolo. Bă, arată chiar tare. Nu. Hello, mică, tică, rica. Tare. Super tare. Bă, mă gândeam să-mi termin casa aia de vacanță, că nici acum n-am terminat-o. Știu. Porc! Ok, uite acolo.
casa de vacanță. Care e foarte aproape de casă, dar să zicem. Așa, ia să văd ce am prin chesturi aici. Acolo vreau să fac baia. Atât de puțin. Ok, aici e balconul, e tare rău balconul. Aici e baia. N-am nimic în baie. Există enchantul tu, adică există enchantul tu. Nu știu. S-a făcut o glumă. Na. Ok, am nevoie de mult lemn. Ai lemn? Adică oak? Adică, nu, plank-uri, scuze. N-am. Stai că mai caut pe aici. N-am. Am găsit aici, în chest. Stai că poate mai am și la mine. N-am. În fine. Trebuie să mai fac și celălalt etaj. Să fac baia. Pentru că nu mă pot decide ce să fac. Problema e că am făcut-o cam mică. O să trebuiască să fac puțin mai mare casa. Mi-am găsit în sfârșit itemele. Bravo. Bravo, da. Păi bravo, că ți l-ai găsit. Creeper, meeper. E bine că nu mă... What happened? Bă, vin creeperii la... Sunt în mină și vin creeperii. Uh-oh. You're cook. Ești cook. Stai. Le trag cu arcul. Ma. Sunt diferit. O luptă strânsă. Cine va câștiga? Creeperii sau Ari? Creeper versus Ari. Gata. Ari a câștigat! Yay! Avea explozie, avea TNT. Ba, am dat același lucru. Uh-oh, something happened. Uite-mă aici parcurul. Stai, puțin, vreau să fac parcur. Trebuia să sar pe slime. Da, în fine. Omor acest skeleton. Așa. Bă, cred că o să vreau să-mi pun un enchant ăsta. Cum fac aici? Stai, mă. Păi. Stai că am nevoie de un buton. Uh-oh. Un buton sau un pressure plate? Am pressure plate. Creeper! Uh-oh. Sunt cam blocat aici. Tot îmi dă din în apă. Dar ne explodează împrejur. Așa, o să sparg chestia. Așa. Aoleu. Am căzut în apica coasă din Apenia. Apenia? Te-am zis? Mă întreb pe mine? Da. Wow. Ok. Te întreb pe tine pentru că sunt întrebător. Yes, am ajuns. Ok, am trebuie să merg foarte repede pe aici, cred. Haide. Let's go. Fire! The zombie in fire. The zombie is in fire. Zombie in fire. I have one fire. Ok. Please. Acum faci. Așa, gata. Am terminat parcurul. Mamă, cum se vede cu night vision. Nu mai am aproape nimic de mâncare. Creeper! Stai că am și uitat că Creeper! Aoleu. Ce, vrei bătălie?
A dispărut creeper-ul. Păi a explodat. Da, a explodat. Da, bă, dar nu mi-am dat seama, n-am primit damage, cred. Ok, mai am nevoie de lemn. Ia. Bă, stai că era să mă duc fix la mă. Haide. Ok, am nevoie de lemn. Și am nevoie, ca tu să ai nevoie de ale. Au, au. Am făcut o glumă dacă... Da. Normal că știu că ai făcut o glumă. Really this? Really? Hai să ne... Păi dar eu sunt departe de casă. De ce ești departe de casă? Pe ca să iau lemne. Hai că avem mulți copaci pe aici. Cum Da. să zic? Bă, dar de ce plutesc niște de astea de copaci? Cred că iau pe ăștia. Am venit. Ai venit? Da. Perfect. Vin și eu. Eu eram în casa mea și ca să te iau. Opa. Nani. Îmi pui o tati. Puiul tati. Bun. Am nevoie neapărat de mâncare. Avem mâncare pe aici? Da. Capibara. Nu o să facem nicio... Nu vreau să facem nicio bucățică. O să fac eu casa. O să fac eu casa. Casa o să aibă și de-alea, cum se zice, grădină. Eu mă refeream să nu fac nicio casă pentru villager, dar Ah. să nu facem nicio casă pentru villager, în schimb vreau să mă duc puțin la explorat, să mai Ok. adun resurse. Deci, Eu fac. am găsit două portale de oxiden în spate. Au. Sau nether. Doamne, eu spărgeam lemnul cu pickaxe-ul. Cu pickaxe. Cel mai normal lucru, nu hai eu. E normal dacă n-ai topor. Da, dacă ai topor, e chiar anormal. Da. Poate ai uitat că ai. Te gândești? În că și eu spărgeam, mă jucam one block și spărgeam, când aveam toporul, spărgeam cu pickaxe. Păi da, cred că toată lumea face asta. Uite, un zombie, un păianjen și un Păiangă! și sunt acum într-o savană. Mamă, am un stack de oak planks. Capibara, Era capibara. capibara. Ah. Au. Capibara. Opa. Wow. O să fac un design foarte mișto. Deci, de câte ori am murit în videoclipul ăsta? N-am numărat, dar cred că de multe ori. Da, cam de multe ori. O să număr de câte ori scrie ceau. Da, hai să vedem. Ia să vedem. 1, 2, 3, 3. Mamă, 4 creeper unul lângă altul. Pa. Aoleu. Efectiv 4 creeper unul lângă altul. Mamă. Ran. Ram. Aoleu, m-am pus o astea. Eu zbor pe sunt un... Da, stai, de ce creeperii mă atacă pe mine? Da. Nu mai am rachete. Pai, dă-mi capul. I don't have rockets. Rocket. I don't have rockets. Rocket music. Dar am găsit altceva. Am găsit un portal luminat cu apă. Ma, mișto. Mișto, dar cum l-am prins? De ce există portale luminate cu apă? Exact. Ca să nu se aprinde. Da. Le poți aprinde dacă
Dacă ai putea să faci foc în apă. Dacă ai putea să faci ce? Foc în apă. Da, până la termen. Știi că cum poți să respiri sub apă? Dacă ai, dacă găsești magma blocul. Da? Da. Eu știu că poți să respiri și în apă cu o ușă. Asta da, dar doar pe Java. Eu ziceam și pe Java și Pedro. A, Bă, dar n-am nici barcă, n-am nimic. Am mamă. doar un ender. A, doar atât? Am un ender, ce să-mi inventat ce n-am voie. Ba, foarte ai voie. Foarte ai voie, bă. Da, ai voie, de ce nu? Păi și eu am o carne inventar. Bă, am găsit templu. Floricele pe câmpii. Hai să le adunăm. Zombile care sunt acolo. Mamă. Vreau să mă duc să iau un sniper, că n-am braș. N-ai curaj? N-am braș. A, braș. Floricele pe cârnați, înțelegi cârnați. Ha, Mă duc să mor. mă duc să mor, și voi da. Mă duc să văd dacă e ceva puțin acest. Măcar. Bă, dacă sunt o familie întreagă și sunt 5 familii. 5 familii. Ok, cred că am luat destule, mi se pare. Eu nu cred că ai luat. Niciodată nu destul de. Știu, Dar da. mereu. Da, exact. Nu, asta trebuia să dau cu brașul. Se face noapte sau mi se pare mie? Se pare. Da, mi se pare. Trebuie să faci noapte. Bă, dar ce-i cu toată apa asta, că mă încurcă apa. A, pizza. Ia să-i ghețoasă. Apa e apoasă. Mâncarea e mâncoasă. Ia să-i ghețoasă și apa e apoasă. Ce să faci, măi? Așa e, măi. Mâncarea e mâncoasă. Mâncarea e mâncoasă. Nu, mâncarea e delicioasă. O, da. Da, nu chiar toate. Da, nu toate, spanacul nu. Exact. Nu-mi place spanacul. I hate spanac. Mi tu. Mie nu-mi place spanacul, chiar dacă îți spun foarte mult cuvântul spanac, nu mă enervez. Aoleu, am foarte multe în inventar. O fac o groapă foarte... Ia. Ok, let's... Opa! What happened? Am găsit o hartă cu o hartă a comorii. Oh, drăguț. Chiar că drăguț, mă duc să iau rachetele. O, da. Ușa. Aici va fi o grădină foarte grădinoasă. Mi-am arătat ceva de pușoară ce nu vreau. Aoleu. Așa. Nu, mă atacă ăștia. Atacă pe ea. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Așa. Let's see. Let's see, let's see. Obi. What? Mi-am aruncat de metal, dar lasă că mai am 1000 de stat. Păi, 1000. 1000, 1000 mult, spus la ce puțin. 1000, Stai că mă atacă ăștia viitoare. help me. Tell me, this is so you. Ce? Cred că ne-am poluat apa așa. Eu cred că ne-am poluat apa cu apă. L-am poluat. Păi nu, eu le-am poluat apa. Aoleu. Deci eu credeam că mor de la aia, da. Apare mor că m-am mânicat. Wow. Hai, măcar îmi iau rachetele. Măcar atât. Hai să mergem în căutarea dinamitei. Dinamitei?
Ce dinamită? Mâncare există dinamită în Minecraft? Există TNT-ul deja. Da. Măcar eu iau în direcția corectă. Că nici nu știu. Bă, arată super tare până acum. Ok. Așa. Am nevoie de un hoe. Bravo. Wow. Ce asta? Te-a băgat perete invizibil, ce s-a Perete iau invizibil. în direcția relativ corectă. Stai să am lag. Vai, urăsc lag. Gata, am rezolvat lag. Bravo. Acum. Papa, am ajuns la comoară. Hopa? De ce hopa? Ce mă? Ce s-a? Ce s-a... Mă teleportează, efectiv. Bă, arată super tare. Știa Hakuna Matata? Desigur. E, la mine e Laguna Matata. Lagul, mama. Bă, dar eu habar n-am unde e comoara aia. Că e pe aici, pe insula asta. Nu știu unde pe insula. Mamă, îmi place mult modelul ăsta. Este. Să vii și tu să vezi cum arată asta, că am upgradat casa. Am făcut-o mai mare. Stai, de ce până acolo pe aici? Trebuie mai întâi să fac pere. Am nevoie de lemn. Niciodată nu-i prea mult lemn. Așa? Da. Dar știi, de fapt știi cum e? Niciodată nu ai prea multe diamante. Oh, da. Da, real. Bă, Real Madrid. bai că Real Madrid. În fine. Bă, avem lână. Nu știu dacă... Că am nevoie să fac un pat. Să fac două paturi. Să fac nu. De fapt, ar trebui 4 paturi. Ce? Sau, de fapt, Nu. hello. De ce vrei 4 paturi? Pentru că, de fapt, nu. Deci, da, de chiar, de ce am să fac? Stai așa. Avem lână pe aici? Bine. Urcă-te! Mamă. Așa. A, da, trebuie să iau Acum era tata. Hakuna Matata. Ratata? Săraca. Nu avem și noi pe aici măcar o bucățică de lână. Încă o Am găsit și... Ce? Bă, eu cred că am găsit-o fata comorilor. Cred. Bă, am nevoie de oaie. Nevoie de oi. Oaia în față. Bă, vezi că ai luna la casa lui Gigel, dar Păi n-am... vezi că vinde lână. Deci trebuie de emeralde, cred eu. A, păi n-am emeralde. Păi nu știu atunci. Ia din chest-ul. A, ok. Am găsit în pod, am văzut în pod niște emeralde. Ia. Știu că prin pod erau. Acum era tata. Cum mă, nu mai sunt emeraldele? Au dispărut. Dar știu că am văzut niște emeralde în chesturi. Dar nu mai țin minte în chest. Nu știu, Dar acum... măcar că Azi. acum azi. Acum, chiar azi. Acum 13 ani. Bă, dar unde-s mă alea? Tata. Help me. Hey, me, but I help you. Oh, am găsit, yes. Ce ai găsit? Am găsit 6 emeralde. E perfect.
Bă, dar știi ce caut eu și nu găsesc? Mm. Un chest în toată Un corabia. chest. Deci am găsit o corabie abandonată, Bravo. dar nu găsesc niciun chest în ea. Hei, am nevoie de lână. Cioc, cioc, e cineva acasă. Ia, ce vrei? Ok, un emerald pentru lână. Oho. Ok, vor fi niște paturi galbene. Ok, mulțumesc, la revedere. Da, eu zic că eu am deja 3. Eu cred că fac 4 stat. Putem dacă mai caut mult. Ma. Este că poate nu mi-ajunge asta. Mi-a căzut sandul în cap. Vai. Ah, uite, shears. Băia, poți să tund doile lui? Ce? Poți să tund doile lui? N-am zis că n-ai voie să le tund, am zis doar că n-ai voie să fugi. Ah, pe atunci mă duc să le tund. Cam și foarfetul. Unde le tund în ea? Oh, pe așa fac foarte mult. De asta, foarte multă lună. Cine vrea să fie tuns? Nu eu. Săracile oi, săracile oi vor fi, nu vreau, nu vreau. De ce? Ba, nu știu. Că e vară iarna. E var. What the hell? Bună ziua, oilor! Stai, nu intrați. Ok, începem cu tine. Cu tine, mamă. Așa. Nu vă înghesuiți, vă rog. Mamă, cât mi-a dat. Bă, așa. Ok, stai, bă. Mi-a dat foarte mult la una. Ok, sunteți toate. Ok, la revedere. Bă, vedeți să nu ieșiți. Vedeți să nu ieșiți. Bă, du-te la loc. Avem o problemă, ești tu, oaie. Chiar nu știu, uite din ferma. Este gata, că împing la loc. Gata, am împins-o. S-a rezolvat problema. Ok, am 9 de-astea, 2 de-astea. Cam puțin. N-am fine. Ok, nu ne plângem. Trebuie să mă duc la crafting table. O să mă așa niște de-astea de aici. Mamă, What? era să mor efectiv. Aici. Ok, dispar niște patru. Dar de ce vrei cu patru? Pentru casa de vacanță. Da. Ok, și o să mai pun lână în ender chest în caz că o să mai am nevoie. Perfect. Stai, bă. Gata. Așa, mai fac. O fac 3 paturi și pentru Mihai. Ok. Păi stai și pentru mine? Ah, da. Că faci pentru tine, pentru mine, pentru abonat și pentru mine. Dar nu am lână pentru el. Nu mai am pentru el lână. Am doar câte 2. Păi du-te și mai adu. Păi nu mai am emerald. Bravo. Poftim? A zis bravo. Bravo. Dar a zis, du-te și mai adună, adică gen, du-te și mai unde noi. Păi le-am tuns deja pe toate. Aștept. Și-au crescut din nou. Hai, uite că la unele le-au crescut. Stai că vreau o aie galbenă, ca să fie toate patru de galben.
Dar de ce vrei toate galbene? Păi, nu știu. Cred că lasă. Nu contează. Da, nu contează. Ok, la revedere, oi. Bă, nu e așa. Era să iasă. Mamă, cu tolună are ăsta. Bă, da. Nu care multă lună, dar Hai, aia e luna lui ceva. mi-am închis singur ușa nas. Rini. Da, really. Ușa Nasul. al sosului DJ. Gigelinio. Gigelinio. Ajutor! What happened? Oh. Hello. Oh, da. Un pat albastru. Bun. Am un pat albastru, un pat negru și ne jucăm cu 5 ani vechi. Nu? Ce-am zis, mă, habar am, dar nu contează, tra-la-la. Tra-la-la-la. Tra-la-la-la. Nici măcar lemn nu mai am. Atât de sărac sunt. Nu e sărac, sărăcia e sărac. Sărăcia e să... Ce? De unde mi-a apărut 52 de bucăți? De ce? De lemn, mi-a apărut efectiv. Cred că aveam în inventar, dar n-am văzut. În fine. Ce poți să craftezi dirt? Ah, Păi nu, ăla e curse doar dirt. Da, curse dirt. Ok, vreau să... Am nevoie să... Respir sub apă. Bravo! Am nevoie de un hoe. Bravo, Așa. ba, am găsit o mină. Bine. Au. Eu să am nevoie și de apă. Vine băiatul, vine doi zombi, vine și un bine zombi, vine toată lumea după mine și un creeper vine Pe după toată mine. planeta. Am apă, ura! Sau ce m-a speriat cu corona asta? Trebuie să mă aduc să mai apă, dar deja se face seară. Bă, da, cred că zombii sunt uneori deștepți, alteori sunt chiar foarte proști. Avem iron? O, ce m-a speriat creeperul ăla? Mamă. Se vede câte astea. Ia spun că o să vedeți că eu... What I say? I say? Am zis? Ai zis ceva. Exact, bravo, e deștept. Bă, nu găsesc nici măcar o bucățică de iron, un firicel de iron. Nu găsesc așa. Ma. Ce? Aveam pat. Aveam pat aici. Aoleu. Unde? Aveam pat. Aveai deja un pat în casă de Da, vacanță? și era galben. Nu. Un pat în chesturile de sus, din pod. Eu caut... Da, galben. Și l-am înlocuit cu unul albastru. Oh, sticlă. Îmi plac florile, dar le plac. Plac albinelor. Leapșa prânz. Zombie, rică, fără rică, și mănâncă o bunică. Wow, mănânc o bunică. Rimă foarte neciudată. Da, super, niciodată, atât de niciodată încât e foarte Ciudat. normal.
Ce s-a întâmplat? Am zis așa după mine. Bravo. Stai că mă duc să mă culc. Noapte bună, somn ușor. Bă, la câte ori ai murit? Dar se vede. Vino și tu la somn. Come to bed. Deci tine mi-am luat nou. Viața e și grea. Bă, vino. Păi să termină că am făcut mare. Atunci mă duc să mai construiesc casa de vacă. Da, bună idee. Să nu. Bună dimineața. Bună dimineața când e noapte. Bună dimineața. Bună dimineața. Să trage și telefonul după tine. Bine. Da, mă întreb când găsesc comoara. Mă întreb când găsesc pomoara. Am zis, mă întorc. Am înțeles, mă întreb. Comărire? Păi am minat fix pe lângă comoară. Aoleu. Nu mai am nimic de mâncare. Ei. Am nevoie de siduri. Zombie! Stai mă, că de acolo pot. Am decis să mă întorc la parte. Și am găsit chestia asta și mi-am adus aminte că de obicei comoara se găsește să așa ceva. Pe bună. Am nevoie de siduri. Upsi. Pentru că eu aveam uși. Am nevoie de siduri. Ce sigur? Orice 1, 2, fel. 3, 4, 4. Orice fel. Am pus apa aici, bine așa. Please, măcar un seed. Sugar cane. Cane. Am găsit un TNT. Mă, ce tare. Unde stau vacanță? Nu, te rog, am muncit foarte mult. Și pe loc. Ba, uite că da. Dar măcar vrei să o vezi? Așa vreau să văd. Păi du-te să vezi. Mamă. Îmi plac florile, dar le plac șalzinelor și o lume în 5 ani până mănânc paroare. Și am nevoie de mâncare. Și am Da, am am mai nevoie. găsit o corabie. Dar de data asta corabia asta nu mai e pe uscat, este fundată. O corabie pe uscat scufundată pe uscat. Da, până asta. Ce? Până asta de asta. Bun, dar rea. Am nevoie de o ușă ușoasă care ușiți sunt uși. Am făcut ploaia. Ce zici? Am făcut ploaia. Bravo mie. Bravo mie, că tu ai plăile. Oh. Da, bă, da, am mai dat seama. Ce nu ți-ai dat pe aici? Să nu notat? Ha? Ce-am zis?
Că sugarcane-urile trebuie puse mai lângă apă. Deci Project Time Protection, Project Time Protection... Project Playtime. Păi am găsit anură de miere. De miere? De miere? Armă, pot să... Creeper, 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 creeper. Care bubuin, pe care creeper. Creeper. Bă, și un păianjen. Bă, nu! Nu! Oh, creeperul m-a salvat de la păianjen. Dar totodată nu m-a salvat. Cred că mai bine doar o să mor. Pentru că nu am nici hunger mult. Cred că doar o să mor. Păi, asta fac. Ce asta? Deci a zis ceva în față și nu știu ce. What? O să reclamă la reclamă. Au, n-am murit. Trebuie să fac altceva ca să mor. Ah, să mănânc. Hai să mănânc eu. What? Hai să mănânc, bro. Și eu mănânc. Mama nu mănânc. Eu acum not, dar... Și ce am găsit eu într-o corabie? Nu, vreau să mănânc. Eu într-o corabie am găsit 5 cartofi și 5 cartofi cu 30 zi. Wow. Wow, e foarte interesant. Neinteresant. Goodbye words. I will îneca. Gata, am revenit. Bă, nu mai am night vision. Ah, gata. Stai așa, da. Când nu mai ai night vision, dar... Dar acum mi-a băgat automat night vision. Știu că eu știu asta, știu știrea. Știerea știe că tu știi. Ce știu? Că știi. Știi că știi că știu că știi. Știu că știi că știu că știu că știi că știu că știu. Știu că tu știi că eu știu că eu te știu pe tine, că tu știi că eu mănânc 5 ani. L-am hatat cu Ce? Mă rog, nu am făcut. Până la începutul lumii și până la sfârșitul Ternați-vă. Măcar hărnații o să se sfârșească. Ce? Măcar cârnații o să se sfârșească vreodată. Nu cred. Mm. Mie îmi plac atât de mult ternați încât dacă ar fi să se sfârșească vreodată, se vor sfârși odată cu mine. Wow. Dar măcar după câteva zile după mine. Care fac ternați. Ternații sunt nefalimentari. Și sunt Ce m-am mișcat? Punem te rog că nu mișcați Catelica. Dă-te de aici că nu am chef de tine. Stai mă că tu nu ai. Plouă afară, plouă, babele se... Oh. Eu am nevoie de pe nouă. Cred că eu pescuit niște pești cu sabia. Pe bun. Ce am pescuit? Bravo. Mă rog, am luat un pești. Nu l-am luat pe ăsta, dar îl voi lua în pădureni. Am căzut în apă fără să vreau. Pescuim pescuitori. Pescuitori? Dar pescuiesc tropical. Nu! Aleluia, muia. Hai să ne nani. Hai să ne nani, nu? Să ne nani. Să Bă, da, e sigur. Lipite? Creeper man. Ai, mă, creeper care... Deci am un TNT și eu sunt un creeper. Ai înțeles? Bro.
Mamă, arată super. N-avem nimic așa. Mamă! Vrei să vezi și tu ce enchant am eu pe sabie? Stai că ți arăt acum. Ai văzut? Am 1500 de mii. Mama, cum se aude! Dă și tu, te rog, volumul la laptop sau la ce ai tu acolo, mai încetul. Pe laptop, că nu am ce juca. Da. Că nu te poți juca pe PC. De fapt, te poți juca pe PC, dar nu poți juca mai ca Java. Bă, asta din greșeală. Upsi. Upsi, fără râs. Aoleu, iar încă. Nu mă gândeam. Ok. Știi care e singurul player de pe acest server care are propria lui casă? Da. Care? Musca. Cu boss, nu? Cât boss așa? Nu spune că boss, nu mai spune. Da. Că nu mai e musculiță. Musculiță. Oh, da, ce mișto ăla. Dar știi cum? Eu doar trebuie să iau tot ce le pare Elitra. Doar atât? Da. Știi cum? Am un enchant, un mic mediu. Aha. Mamă! Am o idee care nu e rece, e foarte rea. Da, zi-o. Că sparg un bloc. Wow. Aici la... Păi nu știi de ce e foarte rea? Pentru că fac tot tine. Mama. Iată, e și ușoară. Nu pare atât de cât, dar hai că mai dăm la 2-3 stile și... Eu, dacă, deci fii atent, vreau să spun ceva, dacă tu nu filmai, nici eu nu filmam. Wow, ce drăguț. Mulțumesc și în același timp nu te mulțumesc că mai ajutat să vreau să filmez. Nu mă contează. Desigur că nu. Nu contează decât să conteze ce mă înviață. Nu contează decât să conteze ce... What? Deci, Da. deci, știi ce descriere Ia. Hai că ai citit și la abonați. Spune tare ca să audă și abonații. Ok, o citesc acum. Hai. Stai puțin. Sensul vieții e să-i dai sens. Bro, dacă n-ați auzit, a zis sensul vieții este să-i dai sens. Exact, dar știi care e faza? Ai mult mai mult pe mine decât pe tine. Păi și eu. Stai că, am uitat de abonații. Am uitat de ce tu filmai. Pe bune? Pe bune are? Gata, mi s-a lipit. Wow. Mi s-a lipit Elitra. Apar rău ce înseamnă cuvântul lipit. Repeat înseamnă a repeta. Păi nu la cuvântul ăla mă refeream, Repeat. ci la celălalt repeat, care l-am inventat eu inventându-l pe al meu.
Mamă. Este și ușoară, atât de ușoară încât e grea. Ha? Ha? Eu te hăhuiesc. Și am zis că, am zis. Ai zis că ai zis că știi că nu știi. What? Bă, da, asta e cel mai, cred că noi doi facem videoclipurile astea ciudate. Da. Dacă n-am fi noi doi, videoclipurile astea n-ar fi ciudate. Ei, uite că nu mai plouă, dar plouă. Unde-i mă mărul meu? Nu mai plouă în sfârșit, doamne. Nu mai plouă, poate nici nu se mai ouă. Ia-ți și ușoară. Da. Ce? Da, nu. Da, nu, da, Nu, da. nu. Am găsit ceva interzis. Ce ai găsit interzis? Ceva interzis. În legătură cu doi villager și un aparat de redstone. Așa. Bă, știi ce e în casa lui Mitică și lui Rică? Yeah. Există aur lichid. Ce există? Aur lichid. Wow. Zi mă care. Știi ce e? Nu mă. Știi care e aur lichid? Aurul lichid este miere, Wow. care am numit-o la un ev. Aur lichid. Superb. Aur albastru. Care e aurul albastru? Lapis? Zi. Ce? Zi. Diamantele. Da. Viața e și foarte ușoară, dar e foarte grea, nu mai pot. Am găsit o potecă care efectiv e în cer. Deci tu poți să te duci. Deci asta cred că e cam cea mai proastă potecă. Deci uite, te duci pe aici, Da. apoi pe aici, te duci și așa și te întorci efectiv. Deci te întorci de unde ai plecat tu aici. Wow. Bă, mă duc puțin până în... Eu mă duc puțin până în Nether. Chiar am atât să fac baia. Eu mă duc în pește. Ce fac? I fly in the flying space in spaceman. What I hear is cool. Bă, da, m-am gândit la ceva. Să facem o regulă. Să zburăm cu elitra doar la drumul lung, să nu zburăm cu elitra când suntem în sat. Ok. Nu știu, zic și eu, că e o idee bună. Știi unde îmi punem Bercescu? Unde? În alte Bercescu. Ma. Ca nimeni să nu poată să acceseze în Bercescu meu. Stai că oricum nu puteau. Am găsit supă suspicioasă. Supă suspicioasă. Am găsit supă suspectă. Șas. Habar n-am cine era, cred că mi-a dat la episod, dar aveam deja. Ok. Bun! Deci am zis. Bună ziua. Fugărie. Uh-oh. Da. Filmez.
am fugit Nu de... știu de ce mi s-a oprit microfonul. Bro, pe bune. Really, I'm serious, but I'm not serious in the serious mode. Witch! Oh, ce-a zis? Witch! Wow! Nu am întrebat ce ai zis tu, am întrebat ce am zis eu. Mi-a dat poison. Bravo. Wow, bravo! Bă, îmi trebuie... Bă, ai înceam de Infinity? Nu cred. Nu, n-am. Porc, ajută-mă, dă mâncare. Păi mă atacă toată planeta acum. Mă atacă poison-ul. Mă atacă porcul, mă atacă creeper-ul. Bă, ai văzut dacă la tine? Da, cred. Păi mult jova. Bă, ce caută? Sunt 1000 de blazer aici la... Bă, sunt 1000 de blazer la intrare în portalul nostru. Mamă. Mă rog, eu e exagerare, erau vreo două. Au, au. Am primit un blazer. Au, au. Erau 3. Așa. Mamă, ce-am destrămut. Ui, Hai, stai că... da! Hai, in the sky.